Bună ziua, sunt Daniela Mușoiu, coordonator al Masterului de Îngrijiri Paliative la Universitatea Transilvania Brașov și medic cu experiență de peste 20 de ani în îngrijiri paliative. Această experiență a fost dobândită lucrând la Hospice Casa Speranței Brașov, primul serviciu de îngrijiri paliative din România. Acest video demonstrează un algoritm simplu de abordare a conspirației tăcerii, fenomen care este frecvent întâlnit în toate culturile, sigur poate în țări ca și România sau Grecia îl vom găsi mai frecvent. Ce înseamnă de fapt această conspirație a tăcerii? Înseamnă reținerea, ascunderea unor elemente legate de diagnostic sau legate de prognostic față de pacient și destăinuirea lor preferențială spre membrii familiei. Cine generează această conspirație a tăcerii? Poate că noi, ca și medici, uneori subestimăm nevoia pacienților de a primi informații legate de boala lor sau poate simțim că este mai ușor, mai puțin stresant pentru noi să împărtășim aceste informații întâi familiei și sigur uităm că făcând acest lucru, de fapt, încălcăm principii sau reguli etice foarte importante, precum ar fi autonomia sau confidențialitatea. În acest video veți avea un model și cum puteți face în momentul în care familia intră și vă spune, vă rog, nu-i spuneți că are cancer pentru că o să-și piardă speranța. Da, poftiți! Bună ziua! Bună ziua! Doctor Mușoiu? Da, doctorița Mușoiu, sunt, haideți, vă rog, luați loc. Dumneavoastră sunteți? Doamna Popa. Doamna Popa. Doamna Popa. Și pentru cine ați venit? Cam aici? Pentru unchiul meu. Că ați lăsat deja hârtiile. Dar n-am venit cu el. Sunt mai singură. Sunteți mai singură. Da. Numai un pic să pun aici că se consultă ca să nu ne deranjeze cineva. Așa. Bun. Ați venit singură, nu l-ați adus și pe dumnealui? Eu aveam programat că vine pentru consulte, am nimic, lăsați că stăm un pic de vorbă și vedem. Nu l-am adus, doamna doctor, că eu am primit un diagnostic urât, ce să vă zic. Știți ce nu știu eu? Cine sunteți dumneavoastră? Da, sunt nepoata lui. Nepoata? Eu o să-mi și notez aici, încep să-i fac foaia și sigur după aceea o să o completez pentru că pe dumnealui. Deci cum de ați venit dumneavoastră, nepoata lui? E singur? Nu, are o soție, dar și ea e bolnavă de cancer, e mai tot timpul la Cluj, unde a tot fost operată și radioterapie și... Ce cancer are, doamnă? Și cancer la limbă, cancer de sân, cancer de piele. Nu, doamne. Dar dânsa nu e pacientă noastră, nu? Nu. Și dumnealui, acum, în afară de soție, și soția, înțeleg că dânsa stă la Cluj? Da, pentru că acolo e familia ei, și părinții, și sora, și de asta în toate transamentele. Deci stă, dânsul e mai mult singur? Da. Deși au un copil, dar ce să vă zic, un copil care vine acasă doar să ia bani, un copil în fiat. Din când în când își mai Băiat sau fată? Băiat. Și ce vârstă are? 20 de ani. Deci înțeleg că acolo sunt niște relații mai tensionate. Da, din păcate. Și dumneavoastră îmi spuneți că sunteți acum nepoata, sunteți... Fiica sorului. Și mama dumneavoastră știe? Nu știu nimeni, doamna doctor, numai eu știu. Nici unchiul meu nu știu. Care spuneți că totuși dânsul va da actele. Da, ea a tot răbușit în ultima vreme, i-am zis că și de la cântat, că e profesor de vioară și mai cânta, dar răbușala aia nu lăsa și s-a dus la doctor și au făcut mai multe analize. Apoi, sincer, eu nu știu dacă s-a uitat sau nu cred că s-a uitat și nu cred că știe ceva. Mi-a zis, uite, tu mai știi doctori, așa, du-te și tu și vezi ce să fac pentru răbușala asta, că astea sunt. Și uitați ce... Dați-mi pic să văd ce actele care aveți dumneavoastră. Și dumneavoastră acum ați venit ca să luăm în evidență și pentru ce? Da, dacă puteți să mergeți să-l consultați acasă, dar să nu cumva să-i spuneți că are cancer. De ce vreți să se întâmple acest lucru? Sau de ce cereți acest lucru?
Păi el era un om plin de viață și pentru el viața chiar trebuia trăită. Acum, dacă o să afle că are cancer, mi-e teamă că nu va mai vrea el să trăiască viața asta așa la pace, fără să poată să facă mai nimic. Și a pe doi la mână, tot echilibrul familiei s-ar strica. Mama lui trăiește, are 80 și ceva de ani. Cum să-i spui acelui femei că fiul tău va muri înaintea ta? Sora este bolnavă cu inima, n-ar suporta nici acest diagnostic și cred că dacă l-aș întreba pe el, nici el n-ar fi de acord să afle familia. Să afle familia. Da. Deci înțeleg că motive pe care le aveți deocamdată de grija asta, pe care o aveți pentru dumnealui și temerea că s-ar putea deprima dacă află astfel de veste. A avut în antecedente probleme cu depresie, adică aveți ceva care să vă facă să vă gândiți că asta s-ar putea întâmpla? Nu, dar tocmai cum îl știu că el era un pilon al familiei și îi plăcea să trăiască viața, să muncească, să construiască o casă, să se distreze. Nu ar accepta ca restul vieții să stea în pat. Și să știe că mâine s-ar putea să fie ultima zi. Deci asta este perspectiva pe care o aveți dumneavoastră. Pe de altă parte, îmi spuneți că el este un pilon al familiei, așa ca și personalitate, era genul de om care decideați dumneavoastră pentru el sau decidea dânsul pentru el? Nu, el decidea pentru el. Și credeți că această decizie de a ști sau nu ști ar fi foarte fericit să nu o facă el și să o faceți dumneavoastră? Păi nu știu, de atâta vreme cât mi-a dat mie actele lui, m-am gândit că Care încredere? are încredere că decid eu pentru el. Sau care încredere că îi veți spune? Cum a fost relația dumneavoastră până acum? Foarte apropiată. Deci, sigur că familia foarte des vrea să protejeze pe cel bolnav și vine cu această solicitare. Noi constatăm că foarte des pacienții noștri știu de fapt ce li se întâmplă, numai că le este greu să vorbească cu cineva din familie și le este teamă să nu rănească și ei la rândul lor să-i facă pe cei din familie să sufere. Dar poate că ar fi bine să ne gândim un pic cum vedeți această comunicare sau lipsă de comunicare pe termen lung. Ca, ok, bun, vedem care sunt probleme, da, pe termen lung. Dacă totuși dumnealui se va simți mai rău, va ajunge, ce facem atunci? Sau ce preț vom plăti pentru faptul că acum nu spunem ce este realitatea? Nu mi-e ușor, doamnă doctor, să nu credeți că mi-e ușor că mint o familie întreagă și pământul meu. Și nu doar nopțile. Dar mi-e teamă că fac mai mult rău dacă îi spun adevărul. Și poate o să-i spun atunci când dumneavoastră o să-mi spuneți că nu mai e mult, mai sunt câteva zile sau poate atunci o să-i spun. Și credeți că până atunci faptul că țineți așa tot în dumneavoastră nu vorbiți cu nimeni, dumnealui nu vorbește cu nimeni, credeți că asta o să fie ușor de dus și credeți că asta o să vă țină așa apropiați cum erați până acum? Sau o să vă permită aceeași relație apropiată pe care ați avut-o până acum? Până acum eram sigură că da, acum dumneavoastră încă tot puneți întrebări, eu încep să mă îndoiesc. Nu știu ce să mai zic. Eu vreau ce mai bine pentru el, vă dați seama. Da, sunt convinsă de lucrul acesta și cred că uneori ne imaginăm că ceilalți înțeleg doar ceea ce le spunem noi cu vorba. Dar oamenii își dau din foarte multe lucruri seama că lucrurile merg bine sau nu. Sigur, din primul rând cum se simt și dacă dumnealui este, deci, apropo de problemele pe care le are, că acum am vorbit doar despre diagnostic, are și alte probleme, adică e la fel de energic ca înainte. Nu mai poate munci, a slăbit mult. Și credeți că asta nu interpretează? Adică în comportamentul lui îl vedeți la fel de vesel, îl vedeți la fel de deschis, sau îl vedeți mai tensionat? Nu este. Că, de exemplu, el fuma foarte mult și acum parcă fumează mai mult, deși îl supără gâtul și așa, dar n-a și-a găsit. Ce-a găsit acolo? Și ne-a cam în țigările alea. Dar eu tot spun că stai liniștit că va fi bine. Acum e rău, dar te faci bine. Și mă gândesc că poate speranța asta chiar îl ajută. Am auzit că oricum dacă îl luați aici la îngrijire, la hospice, sunt șanse și să se prelungească calitatea de viața.
Da, pentru că, de fapt, cu cât omul este mai capabil să rămână activ și să facă lucruri, adică noi chiar încurajăm și mă bucur că îmi spuneți că el a fost un om care a fost dornic, să fie angajat în lucruri, dar sigur trebuie întâi să vedem ce suferință are și să înlăturăm suferința aceea ca să poată să fie. Deci, cât se poate. Pe măsură ce el reușește să mai facă aceste activități, corpul lui va putea mai bine să facă față bolii. Deci, noi încurajăm partea asta de activitate, dar, pe de altă parte, și s-ar putea, datorită acestui lucru și îngrijirii pe care o primește și confortului, ca, da, într-adevăr, el să trăiască mai mult. Dar scopul nostru este, de fapt, să și trăiască în perioada aceea. Adică nu să fie un om singur, izolat undeva, care nu mai vorbește cu familia, care nu se mai integrează, care nu poate să vină la noastră să zică, mă, fată, mă, uite, mi-e greu. Da? Și s-ar putea, nici nu să nu putea zice nici el. Dar poate că eu îmi imaginez. Noastră cunoașteți mai bine, știți, deci eu accept ceea ce îmi spuneți dumneavoastră. Pe de altă parte, noi avem experiența cu atâția pacienți și, în general, e bine să încercăm să ne formăm și noi un punct de vedere. Și v-aș propune ca să vin și la prima întâlnire nu comunic. Și pur și simplu văd ce știe dumnealui. Că s-ar putea surpriza mare să fie că, de fapt, dumnealui are soția bolnavă, deci știe ce înseamnă un cancer, a trecut prin el, a primit hârtiile alea, dumnealui nu citește. Spuneți că e profesor de vioară. Da. Și credeți că a fost atât de greu să-și arunce, uitați aici, scrie concluzia mare de tot. Adică s-ar putea ca dumnealui să fi citit și să vă fi împuternicit cu hârtiile astea, de fapt să fi fost un semn de încredere, tu ești omul cu care vreau să vorbesc și du-te tu și organizează-mi îngrijirea. Și atunci ar fi păcat să pierdem această legătură. Dar astea sunt presupuneri. Mi-e teamă să nu renunțe la luptă dacă află că are o boală incurabilă. Da, uneori știți că singurătatea te face mai degrabă să renunți la luptă pentru că te vezi povară. Pe cât dacă ești cu cineva cu care împărtășești povara și e clar că primul pas l-a făcut să împărtășească povara asta cu dumneavoastră, s-ar putea ca asta să ajute. Dar haideți să merg, văd ce știe și ce vrea să știe. O să fiți și dumneavoastră acolo. Dar să nu-i spuneți cumva. Nu, la prima întâlnire doar vedem ce și cum. Și după aceea o să vedeți și dumneavoastră. Și o să vedeți și dumneavoastră un pic, să vă mai gândiți și dumneavoastră așa, un pic și la prețul ăsta pe care, de fapt, fiecare din dumneavoastră îl veți plăti pentru toată conspirația asta pe care o creați. Că, pe de o parte, gândiți-vă că dumneavoastră știți, nimeni din familie nu știe, ni se va deteriora. S-ar putea să aveți reproșuri, s-ar putea să fie lucruri care ați vrea să le spuneți, să-i le spuneți lui, să le părtășiți cu cineva, să nu poate să vrea dânsul să spună și, de fapt, să-i furați acest timp și această oportunitate. Dar astea sunt lucruri pe care le putem discuta în timp. Acum, mergem, îl vedem. Așa departe, puteți să-mi spuneți cât mai are de trăit? Hârtiile sunt hârtii, omul e om. Sigur că fiecare boală are așa o traiectorie a ei. Acum, dumnealui văd că are un cancer la laringe și el merge de obicei cu mult timp local acolo și cu probleme în zona respectivă, în zona gâtului, deci nu se întinde cancerul de laringe așa de repede în alte părți. Cred că e important să-l văd un pic pe dumnealui, să văd cam ce poate să facă. Deci dumnealui peste 50% din timp este încă activ sau mai acasă. E acasă, dar încă nu stă în pat. Da, se îngrijește singur, nu stă încă în pat, dar nici nu mai poate face. Ce făcea înainte. Da. Da, sigur că asta este un indicator așa de prognostic, că m-ați întrebat. Asta este un indicator cât mai poate încă să fie activ și să mai facă activități. Și asta încercăm noi și să și menținem, da? Pentru că de asta confortul să-l aibă și slăbit mult în ultima vreme. Slăbit. Și dânsul se îngrijește singur? Cine îi pregătește mâncare? El își face de mâncare. Da, deci clar trebuie să vedem. Dar astea sunt lucrurile, și astea le putem discuta și vedeți dumneavoastră să vă puneți întrebările astea. Credeți că îmi și le pune și el? Nu știu, v-am zis, înainte să vin la cabinet eram sigură că ceea ce vreau e corect și e bine pentru toată lumea. Acum nu mai sunt așa sigură, dar
Și dumneavoastră sunteți apropiată de el și poate că, sigur, acum și pentru dumneavoastră vestea asta a venit ca un trăsneț. Sau ați bănuit ceva? Cum a fost? Nu am bănuit. Adică știam că are ceva, clar, că îl vedeam și că îl durea gâtul în ultima vreme mereu și cu răgușala care nu mai trecea, dar am zis că nu. Sunt lucruri care ne tratăm cu medicamente. M-am dus în spital să zic că noi nu e nimic de făcut, doamne. Deci a fost și pentru dumneavoastră un șoc ceea ce s-a întâmplat acum. Haideți, eu așa propun, să găsim o zi, să văd săptămâna asta. Să mă uit un pic. Astea sunt hârtiile dumneavoastră. Săptămâna asta, vineri, aș putea să vin. Dumneavoastră lucrați? O să-mi iau o zi de concediu și... Nu, o zi, dar poate dimineața e mai bine sau la sfârșit. Da, dimineața, să vin la 8:30, să vin. Și îl văd și pe dumnealui. Stau de vorbă, vă promit că prima dată nu o să intru să spun eu sunt doctorița Mușură și am venit să vă spun ce boală aveți și o să văd un pic ce știe dumnealui și ce vrea să știe. Și eu cred că e bine să lăsăm pe dumnealui să ne ghideze în lucrurile astea, pentru că până la urmă e vorba de dânsul, e vorba de viața lui, de prioritățile pe care le are și cred eu că e mai bine. Dar putem prima întâlnire doar asta să facem, să vedeți și dumneavoastră cam de unde se situează, să vă simtă și dânsul că sunteți acolo și că vă pasă. Și de acolo, după aceea, vedem întâi să rezolvăm un pic și problemele astea cu mâncatul, cu răgușala pe care mi-am zis, cu durerile astea în gât și apoi treptat mergem mai departe. Eu aș prefera onestitatea, pentru că ne angajăm acum la un drum lung și cred eu că încrederea pe minciună mai greu o construiești, da? Sigur, poate dumnealui nu vrea să știe. Și e în regulă și așa, deci noi oricum vă sprijinim, indiferent ce opțiune are dânsul, dar mi se pare că spuneți un om care el a organizat, el e pilonul familiei și parcă nu aș inclina să cred că el și-ar dori acum, la momentul ăsta, să lasă răspunderea pe umerii altcuiva. Deci nu așa, din câte îl descrieți, nu pare, dar sigur când ne întâlnim, vedem cum e. Deci rămâne pe vineri atunci? Da, mulțumesc foarte mult. Dacă aveți dumneavoastră alte întrebări. Nu știu ce să... M-am întrebat cât mai are de trăit. Ce să... Dacă chiar nici dumneavoastră nu credeți că mai sunt tratamente care să facă bine altul, am întrebare. Văd că a făcut raze deja, raze aici și mă întreb și acolo ce i-or fi spus și așa ca și răspuns tipul ăsta de cancer la citostatice nu răspunde prea mult. Deci, vedeți că vedem acolo, la fața locului, stăm de vorbă cu toții și discutăm după aceea și oricum, dacă e de spus ceva, mi se pare normal să spuneți dumneavoastră, iar rolul nostru să spunem, să răspundem până la urmă la întrebările pe care le are și să încercăm așa împreună, să construim așa pe situația asta ce se poate. Da, păi să sperăm că și dumnealui o să putem să vă lăsați să aibă încredere. Bun, haideți că ne vedem atunci vineri. La 8:30 ne-am notat în agenda și dacă e ceva între timp și se întâmplă ceva, vă rog să mă sunați, da? Dacă se poate. Telefon? Aici la hospice, vă rog, ați primit atunci, ați primit un formular și acolo aveți acel telefon și anunțați, chiar dacă eu nu sunt, fetele îmi comunică. Iar eu aici, în acte, am aici numărul dumneavoastră. Bine, mulțumesc foarte mult!